Promoție 1973, Breaza 2013, semnează promoția 1973 a Liceului Militar Dimitrie Cantemir. Prima, să dăm cezarului și al cezarului toți comandanților, nu? Cu permisiunea dumneavoastră, domnul general Floca. Se acordă domnului profesor Iurgincă Constantin din tot sufletul Tu rămâi după amiază? Și curios dacă te recunoaște pe tine. Somn de curios. Dacă nu va veni de seară pentru că el a timp, ai fost secretar. Da, știu. Îți aduci tu aminte de cum îi zicea? Da, cum? Este? Și tu în prima bancă de pe mijloc, te ziceai. Și mi-aduc aminte că asta memoram eu, când îl lua pe naie și te bătu ce ai aici, aer? Știu. Se acordă doamnei profesoare Sfântea Maricica. Bun venit la activitatea noastră, doamnă. Știi că 98, eu, deci sunt profesor, mi-a zis la mâncat de Jepean, cu ei să se mergem să-i aducem.